Nu mai putem trage de timp, trebuie să închidem perioada noastră de testare cu iPhone-urile 16 Pro și 16 Pro Max. Știu să vă dau de la început verdictul meu, nu voi trece la noile iPhone-uri din câteva motive foarte simple. O să vă spun părțile bune și părțile mai puțin bune și am anunțat deja că o să revin pe Android pe un telefon pliabil, însă chiar și așa mă uit cu inima deschisă la ce a încercat Apple să facă, dar și la ce nu l-a reușit încă. Acum, nu știu cât nu le-a ieșit sau nu vor neapărat, dar pe mine încă mă frustrează chestia asta, pentru că tocmai ce am făcut de dimineață update-ul, mi-am pus speranța că până în ultima clipă, eu registrez pe 21 octombrie, vom vedea un iOS 18.1 cu o parte măcar din funcțiile alea anunțate la evenimentul de lansare. După atât de multă vreme de la evenimentul la care ni s-au prezentat noile iPhone-uri cu Apple Intelligence, nu avem pic de intelligence pe noile iPhone-uri. Și asta este principala și cea mai mare supărare pe care o am nu doar eu, ci mulți oameni care și-au cumpărat telefoanele astea și sunt nemulțumiți de faptul că Apple a promis ceva în evenimentul lor de lansare. In June, we launched Apple Intelligence, first iPhones designed from the ground up for Apple Intelligence to deliver intelligence that understands you. Apple Intelligence will find it for you. Apple Intelligence will automatically find relevant photos and videos. Apple Intelligence on iPhone 16. Apple Intelligence marks the start of a new era for Siri. Apple Intelligence draws on the immense power of our silicon. Apple Intelligence can unlock even more intelligence. Apple Intelligence is going to transform so much of what you do with iPhone. Și au primit până la urmă chestia asta. Dar sunt totuși îmbunătățiri importante pe care vreau să ți le arăt aici. Aceste telefoane sunt excelente pentru cei care sunt pasionați de videografie. Și de fotografie, dar mai ales de videografie, pentru că noi chiar le-am folosit aici la mai multe filmări și fotografii, mai ales în ultima lună, și avem câteva concluzii foarte pozitive la acel capitol. Cu toate astea, încă o dată, nu mă văd dând banii pe unul dintre ele. Hai să începem! De la început trebuie să zic chestia asta, că avem pe masă cel mai mare și mai greu telefon făcut până acum de Apple. Aceste iPhone 16 Pro Max are 227 de grame. Este un telefon masiv și cu cel mai mare ecran făcut până acum, de 6,9 inch în diagonală. Adică ăsta se termină acolo unde încep tabletele, de cele mai multe ori. Cel de lângă, altă dată, ar fi fost considerat telefonul cel mare. La 6,3 inch în diagonală, ăsta are doar 199 de grame. Și vă spun de la început, eu înclin mai mult către telefonul ăsta pentru că împarte cu celălalt aproape tot. Mai puțin dimensiunile, în rest împart aproape tot. Și mai există o șmecherie pe care am lăsat-o la final la partea de preț, cu care totuși nu mă ține pe loc să-l aleg pe ăsta dintre cele două. Cu toate astea, dacă le întorc așa puțin pe spate, o să vezi și din culorile pe care Apple le propune în această colecție de 2024-2025, cu toate astea, am împrumutat de la Lorena unul dintre cele mai frumoase iPhone-uri făcute vreodată. Ea este încă pe acest iPhone și o să, dacă vă întrebați de ce, cred că motivul este evident. Da, și ăsta este un magnet de amprente, cum este Cybertruck-ul. Dar uite și tu la el ce frumos este. Și uite ce frumos a păstrat. Ce bine s-a menținut acest iPhone din inox, din oțel. Un auriu lucios care a rezistat foarte bine pe parcursul ultimilor mai mult de 2 ani deja. Și Lorena este foarte mulțumită de telefonul ăsta. Sunt diferențe puține între aceste generații. Dacă ți le-aș arăta din spate, doar dacă te pricepi la culori și vezi diferența de dimensiune, o să simți trecerea la noua generație după 3 ani aproape. Că aici avem 16 și aici avem 13 Pro. Cu toate astea, cred eu că dintre cele două, încă o dată, la design câștigă ăsta. Este mai slim, este mai lucios, este mai auriu. Am trecut de la oțel la titan. Și Apple spune că a făcut schimbările astea la partea de mărime pentru a introduce ecrane mai bune și baterii mai mari. Nu știu ce să zic în legătură cu chestia asta, pentru că telefonul acesta rămâne foarte competent și 3 ani mai târziu. Asta este una dintre părțile bune, să zicem, ceea ce fac cei de la Apple, pentru că telefoanele lor se îmbunătățesc puțin câte puțin.
nu suficient de repede pentru gustul celor ca mine, dar pentru cei care le folosesc în viața de zi cu zi, asta este o veste bună, pentru că nu toată lumea trebuie să facă upgrade-ul și nu știu câți vor face upgrade-ul anul ăsta. Dar dacă chiar vrei să treci la un iPhone nou, dintre cele două, eu voi inclina către 16 Pro, pentru că în afară de diagonală, rezoluția și densitatea de pixeli rezoluția este diferită, dar densitatea de pixeli este identică. iPhone 16 Pro, hai să-l fac eu mai luminos ca să fie la fel, are aceeași densitate de 460 de pixeli per inch. Ce înseamnă chestia asta? Că vei avea un ecran foarte clar. Se va vedea foarte bine toate detaliile, plus că vei avea, evident, pe amândouă ProMotion, adică ce înseamnă un ecran cu 120 de Hz care se va mișca super smooth. Ai chestia asta și pe 13 fără probleme, dar diferența este că față de alte telefoane cu Android, spre exemplu, pe care ai de asemenea high refresh rate, poți să duci la high refresh rate chiar mai mare decât pe Apple. La iPhone nu ai unde să setezi dacă vrei sau nu ProMotion. Îl ai by default. Problema cea mai mare pe care o văd eu este că în 2024 și în 2025 iPhone 16, când se deschide, ai văzut animația aia? Ai văzut cum saccadează animația aia? Animația este și trecerea asta dintr-un ecran în altul. Dacă te uiți la noi în 4K la 60 de frame-uri pe secundă, sunt șanse să o vezi, în realitate însă este enervant, este saccadarea asta dintre ecrane devine deranjantă. Prin comparație o să începi să observi. Dacă ești deja pe un astfel de telefon, vei vedea imediat. Dacă ești pe un 16 însă nu te va deranja la fel de tare. De-aia în clipul în care eu am vorbit despre telefonul ăsta și am spus că este the best of Apple, în cel mai mic form factor la cel mai mic preț, adică cel mai ieftin și mai mic iPhone nou pe care poți să-l cumperi, asta rămâne valabilă pentru că încă nu avem un iPhone SE. Când o să vină la vreo 500-550, atunci va fi o alternativă mai de buget. Dar deocamdată, ăsta rămâne cel mai subțire telefon competent, castrat însă la nivelul ecranului. Așadar, când vine vorba de calitatea experienței pe un telefon, cel mai bun de la Apple este pe aceste două telefoane. Diferența așadar este 6,3 versus 6,9. În rest, aceeași experiență. Mai sunt unele diferențe la baterie, evident, din cauza dimensiunii, dar ca experiență este aproape același lucru și insist la chestia asta pentru că încerc să vă mut către telefonul ăsta decât dacă nu cumva chiar îl vreți pe cel mai mare. Dincolo de partea asta de sistem de operare la care nu am ce să spun nimic cu adevărat important pentru că nu avem Apple Intelligence, o să trec la lucrurile care contează cu adevărat. În toate testele de baterie făcute de toată lumea, pe care pot să vi le confirm și eu, iPhone 16 Pro Max obține o autonomie spectaculoasă. Telefonul ăsta este aproape imposibil de descărcat. Ține 17 ore. Și asta în condițiile în care poți să te uiți la video o grămadă. Cu cât e mai mare ecranul, cu atât o să-l folosești mai des. Se vede bine și se aude bine. Și atunci vei fi evident tentat să-l folosești mai mult și se justifică un telefon mai mare dacă ești foarte productiv sau dacă nu poți să reziști adicției. Până să vă arăt un pic de video pe YouTube, hai să vă arăt un pic câteva chestii pe care noi nu o să le avem, pentru că incluse în prețul acestui telefon ar fi și Apple TV Plus pentru 3 luni, asta în cazul în care cumperi din străinătate. La noi nu ai cele 3 luni gratuite, la fel cum nu ai Apple Intelligence. Ai însă Apple Music pentru 3 luni și ai Apple Arcade pentru 3 luni, dar Apple News Plus, tot așa, la noi nu, însă ai Fitness Plus. Deci, cu reducerile astea, hai să zicem că e mai ușor de înghițit, să zicem, trecerea la un telefon mai nou cu toate astea. Minusul cel mai important rămâne lipsa acelui Apple Intelligence. Totuși, hai să vedem un pic cam cum se vede și se aude. Eu nu prea am dat interviuri mergând. Nu? Nu prea. Nici eu n-am mai luat interviuri în centrul Chișinăului. Suntem din nou cu Vadim Pestrinciuc, care ne-a mai văzut în IGDLC. Ce bine v-a regăsit. Bine v-am găsit la Chișinău. Plănuia să facem interviu prin parc, dar e discotecă de pensionari. Așa e un fel de tradiție la Chișinău, weekenduri, undeva pe la prânz, e un fel de joc, dans pentru persoane mai în vârstă. Și e muzică dată tare. Da, ca să audă ritmul bine, să danseze corect. Da, hai să facem câțiva pași atunci, ca să ne îndepărtăm un pic. Poate că podcastul meu nu este cel mai bun exemplu, dar dacă vrei să vezi ceva pe un ecran mare, dar să și auzi, se va auzi și se va vedea bine. Uite, spre exemplu, poți să-ți mai arăt? Zici că suntem într-o emisiune în aia, concurs cu aia care alergă prin Asia Express? Sau de convingător. Deci nu glumesc.
N-aș insista foarte tare. Toate telefoanele mari deja sunt bune pentru așa ceva și la capitolul acesta încă o dată iPhone-ul nu va dezamăgi și cel mai important lucru, nu o să-i moară bateria pe parcursul unei zile întregi de utilizare. Nu te încurajez să ajungi la 17 ore cu ecranul pornit, dar telefonul ăsta o să le ducă cu brio. Mai ales că are și procesorul de ultimă generație, care este foarte eficient și 8 GB de RAM. Din nou, pe amândouă aceeași chestie. Așadar, partea de anduranță e rezolvată. Hai să mergem la ultima chestie care te mai poate convinge să dai banii pe un iPhone nou, dincolo de faptul că e nou, partea de camere. Și vestea bună încă o dată pe cele două telefoane este că avem aceleași camere. Slavă Domnului, Apple a ascultat ceea ce vor oamenii și le-a dat aceeași chestie, aceleași camere și pe unul și pe celălalt. Și partea de camere vă spuneam că noi am testat-o cel mai bine și atunci hai să vă arăt un pic cam ce ne-a ieșit nouă pe parcursul ultimelor săptămâni. Și am filmat o grămadă de chestii și aici o să-mi petrec un pic mai mult timp. Dacă nu te interesează partea de comparativ de cameră, poți să derulezi mai spre final când voi vorbi de preț. Dar uite, spre exemplu, cum arată niște imagini filmate în șantier. Chestia asta este foarte greu de făcut neapărat întotdeauna la mână dintr-un DSLR. Avantajul unui telefon este că datorită algoritmilor poți să obții această trecere a clarității dintr-un capăt în altul aproape pe automat. Și nu-ți mai rămâne decât să compensezi lumina și lucruri de felul ăsta pe care de obicei pe cameră trebuie să le cam faci manual. Aici s-a întâmplat totul pe auto, este filmat efectiv tot ce vezi aici pe auto, ba chiar avem anumite imagini trase de aici în 120 de cadre pe secundă, pentru că asta este partea care pe noi ne-a interesat cel mai mult. Faptul că poți să ajungi să filmezi în slow motion, cadre de genul ăsta și apoi să poți să încetinești imaginea, sunt wow. Chestia asta arată super bine atunci când vrei să faci producție și iPhone-ul îți permite la aceste 200 de grame, 227 de grame să ajungi în orice poziție, mai ales că camerele sunt și stabilizate. Cam așa arată o parte din filmări. Sunetul însă pe mine direct de pe telefon. Dacă ești într-o zonă destul de liniștită, se descurcă, dar nu este în stare să captureze doar vocea individual atunci când ești într-un spațiu zgomotos. Chestiile astea cu optimizările de cameră încă mai pot fi îmbunătățite, nu le rezolvă nimeni cu adevărat bine, deși pe Google Pixel am întâlnit ceva de genul ăsta. Este însă foarte bun, inclusiv pentru partea de filmare de macro. Adică partea de videografie pentru noi a fost o surpriză cea mai plăcută. Dacă te uiți la finețuri, o să ajungi să le observi și iPhone-ul livrează, mai ales că îți permite să filmezi în format la 4K, vă spuneam, 30, 60, 120, dar și în HDR. Și am observat o chestie, reușește să folosească algoritmii din cameră pentru a îmbunătăți culorile și a face lucrurile și mai crisp. Uite, spre exemplu, tricoul meu e un pic mai gri în realitate, dar datorită texturii l-a interpretat ca fiind tricotat și l-a închis un pic și l-a făcut și mai sharp. I-a dat niște sharpness în plus pentru că probabil i s-a părut că este un pic neclar. Se folosește așadar inteligența artificială, să zicem așa, un machine learning în telefonul ăsta, nu însă la partea de chatbot, ci pur și simplu la partea de cameră mai degrabă, din punctul meu de vedere. Uite, vezi? Asta e iarăși o chestie. Zonă întunecoasă, treci de la macro la cadru wide și se vede foarte, foarte bine. Lumină de la exterior, eu fiind într-un spațiu fără lumină pe față și a reușit să facă chestia asta, să se vadă clar. Ăsta este cel mai mare avantaj al iPhone-ului. Afară la lumină, n-ai ce să reproșezi, întotdeauna te vei bucura de partea asta de HDR de care îți spuneam de aici și partea de stabilizare optică, pentru că uite cum arată filmarea asta în mișcare din nou, din mână, fără gimbal. Dacă cine folosește telefonul are un pic de habar, poate transforma iPhone-ul într-o sculă profesională care poate înlocui un mirrorless, un full frame pe un gimbal. Astea sunt cadre pe care noi deja le-am folosit în filmările noastre și suntem foarte plăcut surprinși de ele. Adică dacă ai văzut cadrele astea, probabil că îți aduce aminte despre clipul nostru, dacă n-ai apucat să-l vezi deja, despre seara pe care am dus-o la școala din Tamaș. Și cam așa arată și într-o zonă cu lumină foarte complicată, iarăși filmare din mână. Toate filmările pe care le vezi sunt făcute de noi din mână. Uite, vezi, trecere de la macro, de la unul la altul, pe cameră chestiile astea sunt greu de obținut. Deci aici aș insista cel mai mult la partea asta. Telefonul însă am mai trecut și pe la Andrei Brătucu, și pe la mine, și la Laurențiu și fiecare dintre noi a apucat să scoată câte ceva din ea. Hai să vă mai arăt eu totuși câteva fotografii. Uite HDR-ul. Deci toate cadrele, toate filmările sunt foarte bune, nu am ce să le reproșez. Ia uite, asta e făcută de Andrei, nu? La cum arată. Da. Uite ce înseamnă împotriva luminii
Uite cât de dramatic. Arată excelent toate fotografiile făcute sunt excelente și te vezi cum le procesează de fiecare dată când înainte să ți le arate, ți le mai procesează încă o dată. Le ia și le mai îmbunătățește. Inclusiv pe partea de filmare, partea asta de HDR, inclusiv pe ultra-wide, consistența asta dintre toate camerele este foarte, foarte reușită. Apple este singurul producător în continuare care reușește să-ți dea aceeași experiență și pe camera ultra-wide, și pe camera principală, dar și pe tele. Și asta e iarăși o chestie importantă. Uite cum arată, spre exemplu, o fotografie de macro. Culori bune, nu ai ce să-i reproșezi. Adică, în toate scenariile de utilizare, uite, spre exemplu, altă dată, vezi când trec dintr-o parte în alta, că la început este un pic fadă și după aceea amplifică culorile, nu face doar amplificare de culori. Saturează puțin, dar în același timp introduce sharpness și ai claritate. Pot să mă duc să văd ce scrie pe anvelopă. Da? Adică e clar că avem îmbunătățirile astea de tehnologie. Aici m-am jucat eu un pic împotriva luminii, iarăși, cel mai greu lucru pentru un telefon este să facă împotriva luminii și asta este la golden hour. Este cea mai complicată lumină în care de obicei fotografiile și filmările ajung albastre, umbrele ajung negre. Toată zona asta neînsorită de aici de jos este foarte clară și HDR-ul acesta și-a făcut foarte bine treaba. Însă, ce mă preocupă pe mine în continuare este partea de portret. Am făcut mai multe poze de portret și am trecut prin filtrele alea pe care le propune Apple și cam așa arată diferențele dintre ele. Dacă mergi pe standard, eu cred că ești ok, dar după care poți să începi să vezi variații de genul ăsta. Și unele arată chiar ciudat. Dacă tu ești pe fața mea, încep deja să apar, nu știu, că am făcut icter sau ceva. Uite, sunt și mai galbene, aici mă doar, aici bolnav de ficat direct. În funcție de filtrul cu care te joci, s-ar putea să se potrivească sau nu cu skin tone-ul tău, dar și cu părul, pentru că eu, încă o dată, nu sunt blond. Și aici se duce în blonziu. Față de generațiile anterioare este mai bine, te vezi? Aici s-a aproape roșcat. Iarăși, algoritmul este făcut pentru toată lumea. Vai, cât de rău e aici. Deci, din nou, nu sunt filtrele astea pentru toată lumea și te încurajezi să te joci printre ele până îl găsești pe ăla care se potrivește cu gusturile tale. Avantajul care este că odată ce îți descoperi filtrul tău favorit, vei descoperi că poți să-ți creezi propria ta semnătură, să zicem așa. Uite, știu cum arată iarba asta, zici că a făcut și ea icter. N-are nicio treabă. Monocrom, super plat. Și ăsta e monocrom dramatic. Mi-a intrat ochii în cap. Bun, cred că v-ați lămurit din ce v-am arătat până aici, însă trebuie să revin un pic la partea asta cu action button-ul. Pentru că una dintre chestiile noi, pentru care probabil ar trebui să-ți iei telefonul ăsta, este că ai un buton care nu este buton, este un shutter pentru cameră, pe care dacă îl apeși, vei trece direct în cameră, încă o dată. Dacă ți-a apăsat lung, vei trece în rec, vei începe să înregistrezi. Când iei degetul, s-a terminat înregistrarea. Când apeși un pic mai lung, vei putea să comanzi rapid, spre exemplu, mai multe funcții ale camerei. Mulți oameni se vor speria când vor vedea aici 0 EV, pentru că asta este gain-ul, dar, spre exemplu, tot așa, dacă apeși un pic, aici poți să treci printre ele. Poți să treci prin diafragmă, zoom, printre camere, stiluri și tonuri. Astea sunt chestiile pe care ți le-am arătat puțin mai devreme. Uite, spre exemplu, cum poți să modifici tonul și să-l închizi mai mult, cum se vedea odată, sau mai ars, când supraexpune o cameră de o calitate, să zicem așa, mai slabă. Partea asta de stiluri este partea cea mai complicată, pentru că aici vei trece printre culorile pe care ți le-am arătat mai devreme. Uite, am toate variantele astea pe care poți să le controlezi însă și de aici. Avantajul este că dacă nu vrei să te obișnuiești cu butonul ăsta, poți să începi să te joci cu degetul și să îți creezi stilul tău, efectiv mutând cursorul pe aici pe ecran. La fiecare dintre variantele astea poți să te duci și fiecare punct practic de pe această diagramă de aici poate să devină un stil, un ton pe care tu să ți-l creezi ca fiind al tău și asta să-l facă ceva mai unic. Chestia asta însă va dezorienta destul de mulți oameni care vor prefera, evident, să folosească telefonul în modul standard. Faza e că cum faci să întorci acum pentru că nu-ți dai seama. Cum mă întorc? De unde? Gata, am tras așa și acum mă întorc în foto. Super, aoleu, dar sunt iar pe tonuri. Ok, undertone, de unde le scot? Să mă întorc de aici. Ok, și acum cum le scot? Stai puțin că nu mai știu. Sunt pe cald, sunt pe rece. Chestia asta poate fi un pic dezorientantă. După care mai tragi și de ecran.
au reușit în sfârșit să complice lucrurile și este poate una dintre puținele ocazii în care pot să laud simplitatea și eleganța softului de la Google. Pe Pixel 9 Pro XL, cam așa arată meniul, spre exemplu, de la cameră. Nu ai exagerat de multe opțiuni. Apropo, și ei încearcă îmbunătățirea clarității vocii. Le iese, dar nu întotdeauna. Astea sunt setările pentru video. Dar uite, spre exemplu, că și ei se complică când vine vorba de meniul de cameră. Dacă treci dintr-o parte în alta, ok, sunt toate funcțiile de video. Pentru partea de foto trebuie să treci aici și la fotografie au și ei setări suplimentare, unde poți să te complici, iarăși foarte tare, luminozitate, umbră, balans de alb, focalizare. Telefoanele acestea, în momentul în care apare Pro în nume, încearcă să bifeze nu doar la greutate și mărime, pentru că și Pixel 9 Pro XL este un telefon masiv, ci mai ales la funcțiile astea de cameră. Nu mi-am propus să fac un tutorial complet, încerc doar să-ți arăt că te poți obișnui și cu butonul ăsta dacă începi să lucrezi suficient de mult cu el, pentru că îți permite, uite, doar efectiv să glisezi degetul peste el și dacă apeși să validezi o comandă sau dacă apeși mai lung să treci iarăși în video și apoi să te întorci în foto. Mare atenție încă o dată, nu-ți convine, trebuie să te întorci aici și să-ți resetezi, să te duci aici pe neutru. Cel mai probabil o să vrei să folosești pe neutru sau poate pe standard, în funcție de gusturile tale. Bun așa? Bun așa. Ai totuși, pentru că suntem aici în studio, să facem și o probă și mare atenție, fiecare când deschizi camera, prima oară vei găsi în HD la 30, pentru că telefoanele astea vin cu stocare puțină, asta este un minus din punctul meu de vedere și poate să bifezi tu că vrei să urci la 4K 60, din păcate însă pe camera frontală mai sus de 4K 60 nu poți să urci. Dar fiind pe video, alte opțiuni nu am aici de ton de culoare și atunci va trebui să mă bazez pe chestia asta și așa se vede, decideți voi cam care este diferența între felul în care mă vede camera de pe iPhone de pe față și cum arăt eu pe o cameră, să zicem, deci din studio. În rest, la capitolul expunere și stabilizare, nu am absolut nimic să reproșez. În continuare, problema mea rămâne chestia asta de skin tone. Și cam asta este nivelul de white pe care pot să-l obțin. Spre deosebire de alte camere de pe alte telefoane, nu am niciun fel de funcție de zoom. iPhone-ul decide singur cât de aproape va cropui din senzor, pentru că îl folosește pentru a stabiliza. Am mai multe opțiuni dacă trec în 4K 30? Nu am. Asta e iarăși un mic minus din punctul meu de vedere. Pe camera cealaltă am la dispoziție echivalentul a 4 focale pe 3 camere. Am acest ultra-wide încă o dată, 1x, 2x care este zoom digital și 5x care este camera de tele, care este foarte bună. La partea de fotografie, mare atenție. Pe măsură ce te apropii de obiecte, o să vezi că se aprinde planta asta de aici. Planta asta înseamnă că a intrat în mod macro și mai ales când o să faci poze la mâncare, o să observi că se activează destul de des pentru că vei face poze de aproape. Ce înseamnă chestia asta? Chiar dacă tu vezi că ești pe 1x, când apare treaba asta, a comutat fără să-ți spună pe camera de 0.5. Și dacă vrei cea mai bună luminozitate, deși camera, ultra-wide-ul nu este rău pe telefonul ăsta, va trebui să apeși aici și când se apropie să debifezi pentru a obține maximum posibil. Problema este că, vezi, nu vei obține claritate, va trebui să te îndepărtezi un pic mai mult de obiecte. Dacă vrei să filmezi de aproape, poți să te apropii destul de mult și să vezi detalii doar pe 0,5x sau atunci când se apropie să o lași în macro. Asta este în continuare o păcăleală pe care Apple o face, în beneficiul tău, evident, că nu vrea neapărat să te păcălească de altceva. Acum, v-am spus despre baterie și despre anduranță. Ambele telefoane țin bine. Am totuși ceva de reproșat și asta este un minus pe care nu aș fi vrut să trebuiască să-l ridic atenției voastre. Am mai explicat chestia asta și o să vă arăt din nou. Pe cutiile acestor telefoane, care apropo vin fără încărcătoare în cutie și cablurile de pe ele sunt așa și așa, o să vedeți că am două iconițe. Chestia asta aici care îți arată că nu ai încărcător în cutie și pe cel mare îți arată că ai încărcare de la 4,5W până la maximum 30W cu USB și Power Delivery. Asta înseamnă că suportă Power Delivery 2, asta înseamnă că îți trebuie un încărcător capabil să dea 30W. Cele de la Apple existente până acum, mai ales cele fără USB-C, nu sunt capabile de chestia asta. Pe celălalt, pe un iPhone, așadar, care pleacă de la 1000 de euro, vei vedea că limitarea vitezei de încărcare este la 23 de W
Și asta nu în orice condiții, ci mai ales atunci când pleci de la o stare de încărcare destul de joasă. Tot așa, între 4,5, dar până la 23 de W pe USB cu Power Delivery. Care-i faza? Telefoanele acestea suportă inclusiv încărcare wireless, cum îi spune Apple MagSafe. Dacă am 23 pe ăsta, el teoretic suportă până la 25 pe MagSafe. Nu o să tragă 25, dar suntem la punctul la care iPhone-ul ăsta s-ar putea să încarce cel puțin aproape la fel de repede pe wireless și nu pe cablu. Pentru partea de încărcare va trebui să te împaci cu niște timp destul de lungi. Pentru a încărca jumătate din baterie, aici vei avea nevoie de vreo 34-35 de minute pentru jumătate din baterie, mare atenție, iar pe cel mare, pentru că poate să tragă un pic mai mult, 58% în jumătate de oră, deci undeva la vreo 26-27 de minute. Amândouă sar de o oră și jumătate pentru încărcarea completă. În 2024-2025 mi se pare prea mult. Avem o grămadă de telefoane cu baterii mai mari care se încarcă mult mai repede și asta este fix din limitarea vitezei de încărcare de care ți-am spus. Pe cifre, avem baterie de 4685 aici și dincoace de doar 3582. Deci nu vorbim despre niște baterii uriașe care trebuie încărcate cu grijă, ci cu cât sunt bateriile astea mai mici, cu atât viteza pe care poți să o bagi, cât de repede poți să împingi curent în ele, este limitat. De aceea se încarcă atât de lent. Dacă erau mai mari, ai fi putut să încarci mai repede până la 80%. Ăsta este un minus important. Și acum, trebuie să fac o plasare și pentru Gadget Boutique, pentru că noi avem cabluri și încărcătoare compatibile care pot să le încarce bine și să folosească unul dintre cele mai importante aturi, faptul că ai USB-C pe ele și le poți, încă o dată, conecta și la alte chestii. Sunt în stare să facă și lucruri, spre exemplu, se pot conecta la monitoare, se pot descărca fișiere de pe ele, nu doar partea de încărcare este importantă. Uite că le-am apropiat și le-am conectat între ele. Dar, până una alta, autonomie mare. Așadar, nu contează întotdeauna mărimea, contează și autonomia. Cu toate astea, de ce v-am zis mărimea bateriilor? Pentru că telefoanele acestea sunt masive. Asta este un telefon care se duce la 1 cm grosime și cu toate astea nu a ajuns încă la 5000 de mAh. Și atunci, dacă v-am arătat acel Honor Magic V3, care este și pliabil și are baterie de 5000 de mAh în condițiile în care are 2 ecrane și tot este mai subțire decât asta, stai să te întrebi un pic cine face cu adevărat inovație și din punct de vedere ingineresc hardware. Mă interesează și partea asta, nu doar partea de software care este excelentă la Apple. Nu ai ce să reproșezi, este fluid, este stabil, este intuitiv, tastatura merge foarte bine. Nu vreau să fac neapărat un review de iOS aici, pentru că cei care folosesc deja un iPhone sunt familiari cu ecosistemul și asta îi ține cel mai mult acolo. Dar minusurile de hardware sunt imposibil de ignorat. Nu-i de ajuns să-mi spui despre Titanul ăsta și despre faptul că aș putea să am Apple Intelligence în viitor. Și ar mai fi o chestie. Mă încurcă și faptul că mi-am făcut update pe laptop, pe MacBook Pro, ca să pot să fac acel mirroring. Speram ca prin update-uri să fie rezolvat. Chestia aia nu este neapărat legată de Apple Intelligence, dar Apple nu ne permite nouă să o folosim. Am testat-o cu Apple ID de Statele Unite și merge. Ele pot face chestia asta fără probleme. Nu știu de ce aș face-o, pentru că am aceeași funcție disponibilă de ani de zile pe Android prin acel Companion. Puteam să fac chestia asta de multă vreme. Să fac mirroring la telefon, pe laptop, mi se pare o chestie utilă doar dacă iPhone-ul meu este uitat acasă și am nevoie de acces rapid la o aplicație. Dar mai există încă aplicații destule care merg doar pe telefon și nu merg întotdeauna bine în browser. Așadar, asta este cu dus și întors, nu este, să zicem așa, o chestie de make or break. Pe mine ce mă încurcă cel mai tare este lipsa avansului cu adevărat real la inteligența artificială. Da, poți să-ți instalezi alte aplicații, dar nu o să ai ceea ce promite Apple, inclusiv, încă o dată, în evenimentul de lansare, Apple Intelligence. Și acum ajung la preț. La capitolul preț, după tot ce ți-am spus aici, eu în continuare totuși înclin către acest iPhone 16 Pro, care pleacă, vă spuneam, de pe la vreo 1000 de euro. Problema care este că atunci când pleacă la plecare, are aceeași memorie RAM, același procesor, aceleași camere, dar are cea mai mică stocare. Are doar 128 de giga. 16 Pro Max este mai scump, dar pleacă de la 256 de giga. Problema care este că dacă vrei să le iei pe ăsta cu 256 de giga, vei mai adăuga încă o diferență de bani care te va păstra în permanență undeva la vreo 100 de euro față de versiunea mai mare. Este clar că Apple face eforturi constante pe toată gama lor de produse, cu mare succes, să te tot ridice din ce în ce mai sus. Că zici, ok, dacă mai pun doar 100, mă duc la diagonală mai mare, baterie mai mare și cam atât. Și atunci de ce n-aș face eu după ce am dat deja mai mult de 1000?
Asta este upselling, așa se numește tehnica asta și fiecare decide dacă vrea sau nu să facă lucrul ăsta. Dar cu toate astea, poți să faci economie de 100 și să ai un telefon care cred eu că poate fi foarte bun pentru oricine. Și te-aș încuraja să-ți iei, dacă vrei neapărat, cel mai nou telefon de la Apple, acest 16 Pro, pentru că este mai compact, este mai ușor de folosit, are 199 de grame, încape mai bine în buzunar și o să-ți faci foarte bine treaba cu el. Și o să mai facă ceva. Nu o să te încurajeze să stai atât de mult timp. Eu trebuie să fac o mică confesiune pe iPhone-ul meu și nu mă laud cu chestia asta. Știu că mulți oameni se laudă când dau burnout, că vor să arate cât de muncitori sunt ei. Asta e de azi. Dar asta este average-ul de săptămâna trecută. Problema care este? Că pe statistica asta, întotdeauna am foarte mult și se duce din ce în ce mai sus. Am petrecut mult prea mult timp, spre exemplu, pe social media. Și, încă o dată, nu sunt eu cel mai bun exemplu și nu vreau să dau lecții. Când vorbesc despre faptul că petrecem prea mult timp pe social media, și eu sunt acolo. Și am observat un lucru, cu cât sunt mai obosit, cu atât mă atrage mai tare. Și tocmai de aceea insist, ecranele mai mari te vor ține mai mult. Deci, când vă arăt chestia asta, eu sunt pe un ecran mare și acum mă duc și eu pe un ecran și mai mare, că voi trece pe acel pliabil, însă cu cât ecranul devine mai mare, vei fi tentat să stai din ce în ce mai mult pe un ecran. Tocmai de aceea îi apreciez pe oamenii care, mai mult sau mai puțin conștient, preferă telefoanele mici. Și cred că poate fi o variantă foarte bună. Sunt oameni care trec la telefoane mai mari pentru că au mici probleme de vedere. Alea se pot rezolva. Însă, chiar și pe un astfel de telefon mic, poți să te duci aici la ecran și poți să te duci să schimbi mărimea textului. Îl faci mai mare. Și te vei descurca foarte bine și așa. Chestia asta poate fi inclusiv dinamică. Telefonul poate să o adapteze de la aplicație la alta. O altă funcție pe care îți recomand să ți-o instalezi, nu voi trece prin toate funcțiile de iOS, e plin de tips and tricks peste tot, dar o chestie care cred eu că poate fi life-changing experience pe un iPhone este asta: Vehicle Motion Cues. Odată ce o activezi, îți apar punctele astea, dar poți să o lași pe automat. Și în momentul în care vei fi în mașină, de cele mai multe ori, nu o faci întotdeauna, o să îți activeze punctele alea și în momentul în care mașina merge, o să vezi punctele mișcându-se și ele după cum se mișcă mașina, ca să-ți limiteze răul de mișcare. Eu, spre exemplu, atunci când stau pe locul din spate, pentru că sunt mai degrabă șofer de cele mai multe ori, am acest rău de mișcare, cu punctele astea mi-a mai scăzut. Chestia asta va adăuga și mai mult la timpul tău de utilizare, mai ales atunci când faci naveta, dar poate fi o ocazie bună dacă faci naveta cu autobuzul, cu trenul, cu chestii de felul ăsta, să poți să-l folosești fără să ai neapărat rău de mișcare. Și o să apară aici la widgeturi și poți să apăși lung pe el, să dai automatically in vehicle și o să vezi că se activează atunci când ești în mașină. De cele mai multe ori. Dar dacă nu, vii aici pur și simplu și dai on și o să-l ai la îndemână. Nu, încă o dată, nu m-aș băga foarte mult în prea multe tips and tricks de pe telefon, dar asta mi se pare cu adevărat o chestie bună, pentru că nu este greu de făcut. Este o funcție de software făcută pe baza accelerometrului și un pic de software bine integrat. Intră în contrast cu orice ai pe ecran, merge foarte bine. Se mulțesc punctulețele când viteza este mai mare, când accelerația laterală este mai puternică și te va ajuta așadar să nu obosești atât de tare când vei folosi telefonul. Dar pentru mai multe tips and tricks, evident, internetul este plin. Dacă vrei să mai afli ceva suplimentar de la noi, spune-ne repede și le mai cerem încă o dată la test. Acum se încheie perioada de testare. Le mulțumesc că ni l-au împrumutat fără costuri, cei de la iStyle. Nu avem o colaborare publicitară cu ei, pur și simplu vrem să le mulțumim că ni l-au împrumutat ca să vi le putem arăta, dar sincer nu văd un motiv pentru care să cumpăr acum un astfel de telefon. Singurul motiv pentru care probabil aș face-o ar fi dacă aș veni mai din spate de generația a 13-a, de la iPhone 12, da? Și dacă nu te mai ține acum bateria, nu te-aș încuraja neapărat totuși să treci la un iPhone nou, pentru că poți să schimbi bateria. Te poți duce la service și vei ieși mai ieftin dacă faci lucrul ăsta. Cel puțin, încă o dată, până nu avem Apple Intelligence aici, nu cred că este o miză schimbarea de iPhone, mai ales că din informațiile care au scăpat pe internet, știm că generația următoare din 2025, este un punct important, memoria RAM va crește și mai mult. Dacă acum toate iPhone-urile, inclusiv 16, 16 Plus, 16 Pro și 16 Pro Max, toate au câte 8 GB de RAM și un procesor competent tocmai pentru Apple Intelligence, de la anul vom avea 12.
Nu știu dacă pe toate, dar e un pas în direcția corectă pentru că acele modele de limbaj de inteligență artificială au nevoie de memorie RAM ca să îți poată răspunde suficient de repede. Nu sunt încă suficient de rapide pentru a face cu adevărat AI pe telefon, dar vor îmbunătăți mult experiența. Dar suntem între generații aici. Nu doar că mai e chestia aia de odată la 2 ani să schimbe iPhone-ul, problema este că avem în față o schimbare dramatică față de generația care trebuie să suporte inteligența artificială, iar 16 Pro și 16 Pro Max sunt telefoane care spune Apple că sunt gândite de la zero pentru Apple Intelligence sau inteligența artificială, dar eu nu cred că așa arată cel mai bun device pentru a folosi inteligența artificială în viitor. În viitorul apropiat, da, dar pe termen lung nu cred că chestia asta este form factorul definitiv. Și am înregistrat bucata asta fix ca să ne putem întoarce la ea peste 2, 3, 5 ani și să vedem dacă am avut sau nu dreptate în legătură cu evoluția tehnologiei. Mi-am propus să nu mă lungesc prea tare, cam aici mă opresc însă cu aceste impresii despre iPhone 16 Pro și 16 Pro Max în versiunile de bază de care ți-am spus. O să las galerie de fotografii pe blogul meu, unde pot să încarc la calitate maximă, pe social media nu pot să fac chestia asta, și pe parcursul clipului am mai introdus noi niște filmări ca să poți să-ți faci, să zicem așa, o referință. Le avem salvate, dacă vreți să vedeți mai multe, puteți să mai urmăriți și o parte din filmările pe care vi le-am arătat pe case bune. Dă un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă nu ai făcut-o deja. Și dacă ai nevoie de accesorii, încărcătoare, cabluri și alte gadgeturi, aruncă o privire pe Gadget Boutique. Ai link în descriere sau intră pur și simplu pe www.gb.ro. Mai ai butoane acolo de desubt sub acest clip video de pe YouTube dacă ne urmărești, prin care poți să apeși și să te duci direct pe magazinul nostru. Vreau să le mulțumesc și membrilor noștri care ne susțin cu abonamentele lor lunare și văd clipuri exclusive și în avans. Vă suntem recunoscători pentru tot sprijinul. Dacă vrei și tu să devii membru, pe lângă partea de subscribe, poți să apeși pe butonul Join sau alătură-te cu un abonament lunar de la cel mai mic până la cel mai mare. Numai bine!